Pline sunt de bucurie inimile credincioșilor care te cinstesc, Sfinte Ioane, aflând despre mulțimea minunilor tale. Biruința bisericii a fost viețuirea ta sfântă în vremuri de împuținare a credinței, pentru care îți cântăm. Bucură-te, Sfinte Ioane, noule făcător de minuni. Bucură-te, Sfinte Ioane, noule făcător de minuni. După adormirea ta, de multe ori te-ai arătat celor neputincioși, Sfinte al lui Dumnezeu, pentru a le da ajutor, și tu însuți ne-ai cerut în chip minunat. Spuneți lumii că deși a murit, sunt viu. Mărturisind minunile tale, mărturisim și credința noastră, că părăsind această viață stricăcioasă, ai trecut la viața cea cerească, și pentru aceasta îți cântăm. Bucură-te, podoabă a bisericii, bucură-te, păzitorule al curăției, bucură-te, veselia cea fericită a monahilor, bucură-te, dreptarul vredniciilor arhierești, bucură-te, cel ce veghezi asupra familiilor creștine, bucură-te, dascăl al copiilor binecredincioși, bucură-te, dascăl al părinților care vor să-și crească fiii pe căile Domnului. Bucură-te, fierbinte rugător pentru neamul creștinesc. Bucură-te, rudenie a Sfântului Mitropolit Ion din Tobolsk. Bucură-te, locuitor al Ierusalimului celui de sus. Bucură-te, cel ce nu ne uiți pe noi, rudenia ta cea de jos. Bucură-te, al bisericii a toată lumea luminător. Bucură-te, Sfinte Ioane, noule făcător de minuni. Ai coborât parcă din vremurile de demult, Sfinte Ierarhie al lui Dumnezeu, aducând în zilele noastre mireasma vechilor sinaxare și adeverind că toate cele despre Sfinții din vechime sunt cu putință și astăzi celor întăriți în credință. Pentru aceasta îi cântăm Dumnezeului care te-a proslăvit. Aleluia! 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 Cum oare te vom lăuda, alesule al lui Dumnezeu, că intrând în ceata Sfinților Ierarhi, împreună cu aceștia îl slăvești pe Hristos, împreună cu mari învățători ai înfrânării ne înveți să mergem pe calea nevoințelor, alături de soborul nebunilor pentru Hristos, ne povățuiești să defăimăm înțelepciunea acestei lumii, pentru care mulțimea credincioșilor îți cântă așa. Bucură-te, icoană a virtuții, bucură
Bucură-te că ne minunăm de nevoințele tale. Bucură-te că, deși nu ai fost înțeles de apropiații tăi, ai fost înțeles de Dumnezeu. Bucură-te, Cel ce nu te-ai supărat pe cei ce râdeau de tine, văzându-te că mergi desculț. Bucură-te că prin acest obicei ai arătat nu prin cuvinte, ci prin fapte că iubești sărăcia. Bucură-te că prin tine s-a mai păstrat aspra nevoința nebuniei pentru Hristos. Bucură-te că te-ai înfrânat de la bunătățile lumii acesteia pentru a primi bunătățile cerești. Bucură-te că ai căutat să dobândești haina lumii noastre pentru chemarea cea cerească. Bucură-te, apostol al sfințeniei, bucură-te, chip al smereniei, bucură-te că le-ai întunecate. Bucură-te că slujim cu râvnă Sfânta Liturghie, te-ai îndrădnicit să iei parte la liturghia cea cerească. Bucură-te, Sfântă Ione, noule făcător de minuni. În lume necazuri veți avea, dar îndrăzniți, eu am biruit lumea. Ne-a cerut Mântuitorul și tu ai gustat din paharul pătimirilor, când ai fost adus în fața judecătorului de către tâlharii care ziceau: zicești de mâna ta cea răpitoare, dar tu te-ai rugat pentru îndreptarea lor. Și chiar dacă ai avut inima plină de amărăciune, nu ai încetat să-i cânți Domnului. Aleluia! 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 Necazurile tot felul ne asupesc în fiecare zi și uneori suntem îngenunchiați de povara lor. Dar ne mântuiem câtătând că prin ele Dumnezeu ne curățește sufletele și că prin Sfinții Săi ne trimite ajutor pentru a ne ridica din orice cădere. Și știind aceasta, alergăm la ajutorul Tău cântând. Bucură-te că așa cum îndepărtai taifunul direct în Samara, cum îndepărtezi furtuna din sufletele noastre. Bucură-te împreună, călătorule, cu cei ce călătoresc pe pagube uscat și prenaie. Bucură-te că îi păzești pe credincioși de răutatea celor înalți. Bucură-te, o protector al familiilor creștine și al tinerilor care vor să se căsătorească. Bucură-te că cei care nu au unde să locuiască au nădejde în mijlocirea Abbiamo trovato un percorso più veloce passando per A1 e 35 che ti fa risparmiare 9 minuti. Se preferisci restare sull'itinerario corrente, tocca no, grazie. Bucură-te, cel ce în timpul vieții
îi cercetai pe cei de închisori. Bucură-te că și acum te rogi pentru mântuirea lor. Bucură-te, grabnic ajutător a celor ce se roagă ție. Bucură-te că ne poți scăpa din orice necaz. Bucură-te că ne ferești de moarte năprasnică. Bucură-te, Sfinte Ioane, noule făcător de minuni. Tra 600 metri, svolta a destra e prendi strada provinciale 13 Cassia. Care au cerut ajutorul tău, Sfinte Ioane, ai tămăduit de bolile lor, dar și mai mulți bolnavi au aflat alinare în durerile lor și ridicându-se prin ajutorul tău din Svolta a destra e prendi strada provinciale 13 Cassia. și au dus cu răbdare crucea bolii și au primit răsplata dumnezeiască, iar acum se bucură de frumusețele raiului. Continuă per 64 chilometri. Aleluia, aleluia, aleluia. Alăturându-te Sfinților doctori fără de arginți, i-ai vindecat pe bolnavi care pătimeau de boli, pe care iscusința doctoricească nu le putea tămădui. Prin vindecarea trupească, ei au dobândit și vindecare sufletească, crezând cu zdrobire de inimă la Dumnezeu, și acum îți cântă împreună cu noi. Bucură-te împreună cu Sfinții doctori fără de arginți. Bucură-te cel ce te rugai vreme de rugată la căpătuiul bolnavilor. Bucură-te că de mulți ai scăpat din primejdia morții. Bucură-te că rugându-se în fața icoanei tale cei suferinți au simțit ușurarea durerilor. Bucură-te, văzând bucuria bolnavilor pe care i-ai tămăduit. Bucură-te, doctor ceresc, mai ești. Bucură-te că ai depărtat duhul deznădejdii de la cei covârșiți de durere. Bucură-te, ridicându-i din patul durerii pe cei ce pătimesc cumplit. Bucură-te, odihna celor cu mintea rătăcită. Bucură-te, izbunirea duhurilor necurate. Bucură-te, mângâierea celor pe care Domnul îi lasă în voia sorții. Bucură-te, auzind-i pe credincioșii care propovăduiesc minunile tale. Bucură-te, Sfinte Ioane, noule făcător de minuni. Când încerca să rostească un cuvânt de învățătură, Sfântul Ierarh Nectarie din Eghina a fost defăimat oarecând de oameni nechipzuiți, iar tu, în fața poporului venit la slujba Sfintei Liturghii, ai fost defăimat de către un cleric nevrednic din Shanghai, dar ai răbdat defăimarea până la capăt, fără să te tulburi
și fără să încerci să-l împiedici să-și termine clevetirea. Și ne-ai învățat să-i strigăm lui Dumnezeu, Aleluia! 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 Din pricina clevetirilor, Sfântul Nectarie a fost îndepărtat de pe tronul arhieresc din Pentapole, și tot așa dușmanii lui Hristos au încercat să te îndepărteze și pe tine de pe scaunul ierarhicesc, aducându-te să fii judecat de către cei de alte credințe. Dar Dumnezeu a arătat tuturor că dreptatea era de partea ta, rușinându-i pe prigonitorii tăi, și pentru biruință îți cântăm. Bucură-te că răutatea clericilor nevrednici nu te-a doborât la... Bucură-te cel ce te-ai rugat pentru cei care te-au adus la scaunul de judecată. Bucură-te cel ce nu vrei pierderea păcătoșilor. Bucură-te că dreptul judecător a vădit dreptatea ta. Bucură-te, luptător împotriva Duhului deznădăjduit. Bucură-te că, biruind cursele diavolului, ai luat puterea de a ajuta pe cei neputincioși. Bucură-te că vii în apărarea celor nedreptățiți, de judecătorii iubitorii de arăciți. Bucură-te că răsturni socotelile celor viclei. Bucură-te cel ce te rogi pentru pocăința acestora. Bucură-te, pavăză, pentru creștinii prigoniți pentru credința lor. Bucură-te, ridicarea grabnică a celor întristați. Bucură-te, adăpost, pe care atacurile diavolești nu îl pot dărâma. Bucură-te, Sfinte Ioane, noule făcător de minuni. Ne-ai îndemnat, apărătorule râvnitor al predaniilor dumnezeiești, să nu ne credem mai înțelepți decât ierarhii care au rânduit pravilele bisericii, și să nu ne socotim mari cărturari. Și împreună cu tine și cu toți cei care păstrează neschimbată învățătura ortodoxă, îi cântăm lui Dumnezeu, Aleluia! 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 Le-ai spus celor care încercau să schimbe dogmele Sfinților Părinți, că se aseamănă tâlharului celui de-a stânga care l-a hulit pe Hristos. Le-ai împotrivit învățăturilor înfumurate ale celor care credeau că sunt mai sporiți în dragostea față de eretici decât mărturisitorii care nu pregetau să-și jertfească viața pentru a-i câștiga pentru Hristos pe cei căzuți în rătăcire și cei care prin grija ta au rămas fii credincioși ai bisericii, îți cântă. Bucură-te că, iubindu-i pe cei de alte credințe, nu ai iubit și rătăcirile lor. Bucură-te că ne-ai învățat să păstrăm dreapta socoteală.
iertare a celor rătăciți. Bucură-te că în multe chipuri îi îndrepți pe necredincioși spre luminarea botezului. Bucură-te, păstrător al pretaniei Sfintelor Sinode! Bucură-te, prieten al ierarhilor care cu sabia cuvântului taie neghina eresurilor! Bucură-te, stabilă pentru cei care trădează ortodoxia! Iubitorilor de Dumnezeu, bucură-te, prădarea păgânătății, bucură-te, sprijin al soboarelor care nemicesc eresurile, bucură-te, dușmanul celor care sunt masca evlavului, seamănă dezbinarea între drept credincioși. Bucură-te, blădiță a Sfinților Părinți! Bucură-te, Sfinte Ioane, noule făcător de stând împotriva învățăturilor deșarte ale celor care, orbiți de diavol, nu văd semnele apropierii lui Anticrist. I-ai povățuit pe creștini să se ferească de cel care va fi înscăunat la Ierusalim, ca și conducător al întregii lumii, și în vremurile de pe urmă să-i cânte lui Dumnezeu fără teamă. Aleluia! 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 Mare urgie va fi la sfârșitul lumii, Sfinte Ioane, și numai cei întăriți în credință vor rezista ispitei de a se lepăda de Hristos. Dar cu cât mai grele vor fi prigonirile, cu atât mai mare va fi și ajutorul pe care Dumnezeu le va trimite credincioșilor prin îngerii și sfinții Săi. Și cugetând la lucrarea Ta sfântă, îți cântăm. Bucură-te că și în vremurile de pe urmă vei săvârși minuni. Bucură-te, stea aleasă a cerului duhovnicesc. Bucură-te că la oaltă cu ceilalți sfinți îi vei sprijini tainic pe cei ce vor slăbi în credință. Bucură-te că îi vei întări pe cei ce vor pătimi mucenicia. Bucură-te, cel care prin purtarea crucii nevoinței ai primit darul de a-i mângâia pe cei oropsiți. Bucură-te că în vremuri de mari lipsuri îi vei ajuta pe creștini să dobândească cele de trebuință. Bucură-te, rează neclintit al celor care îi vor defăima pe Antichrist și pe slujitorii Săi. Bucură-te, mustrătorule al apostaților! Bucură-te, cel ce te vei lupta pentru biruința bisericii! Bucură-te, împlinitorule al voii Părintelui Ceresc! Bucură-te, următor al iubirii de oameni a Fiului Său! Bucură-te,
Bucură-te, chivot al Duhului de viață dătător! Bucură-te, Sfinte Ione, noule făcător de minuni! În loc să se pregătească de slujbă, creștinii s-au dus la un praznic păgânesc, iar Tu ai mers pentru puțină vreme între ei, mustrându-i prin prezența Ta tăcută, care i-a făcut să se rușineze, și prin asprimea privirii Tale ai învățat că nu pot sluji la doi domni, lui Dumnezeu și lui Mamona, că nu pot să cugete că după ce păcătuiesc, ei vor cânta lui Dumnezeu cu evlavie. Aleluia! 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 Ne biruie patimile și poftele, și vraja acestei lumi ne leagă cu lanțuri grele. Diavolul nu contenește să ne ispitească în fel și chip pentru a ne îndepărta de calea mântuirii, dar având nădejde că ne vei acoperi cu purtarea Ta de grijă, îți zicem. Bucură-te că ne povățuiești să nu luăm parte la praznicele păgânești. Bucură-te, proroc, care ai mustrat năravurile cele rele ale păstoriților Tăi. Bucură-te că și acum creștinii își aduc aminte de fapta Ta. Bucură-te, pildă, pentru slujitorii altarului. Bucură-te, luminătorule al păstorilor de suflete. Bucură-te, al celor pătimași, trâmbiță deșteptătoare. Bucură-te, cel ce însetezi de a noastră mântuire. Bucură-te, văzându-i pe creștinii care duc o viață bine plăcută lui Dumnezeu. Bucură-te că duhurile întunericului se tem de Tine. Bucură-te, cel ce dai tărie celor șovăitori în lupta duhovnicească. Bucură-te, pedepsitor al călcătorilor de lege. Bucură-te, tunet ce risipești sfaturile minciunii. Bucură-te, Sfinte Ione, noule făcător de minuni. Ai fost aruncat în temniță de prigonitorii credinței creștine, pentru că te-ai împotrivit celor care vroiau să ne cinstească biserica, topind clopotul care îi chema pe oameni la dumnezeieștele slujbe. Și pentru că în locul trădării lui Dumnezeu ai ales crucea pătimirii, îți lăudăm curajul cântând Aleluia! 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 Mulțime mare de mucenici a rodit Biserica lui Hristos în ultima prigoană și pentru jertfa lor Dumnezeu a trimis tremuri de liniște, chemându-i la pocăință pe cei care au căzut în apostasie, de frica pedepselor puterii lumești.
Dar Dumnezeu a rânduit pentru tine mucenicia nesângeroasă a nevoinței, prin care Abbiamo trovato un percorso più veloce, passando per A1 e 35 che ti fa risparmiare 6 minuti. Se preferisci restare sull'itinerario corrente, tocca no, grazie. Bucură-te că nu ai îngăduit ca prin topirea clopotului să fie umilită biserica. Bucură-te cel ce nu te-ai temut de prigonitori. Bucură-te că nu te-ai făcut părtaș fără de legilor lor. Bucură-te că ai devenit un clopot viu, chemând oamenii la Hristos. Bucură-te că ești pildă pentru cei slabi în credință. Bucură-te cel care ai avut tăria mucenicilor. Bucură-te că pentru curajul tău ai primit plată de la Domnul. Bucură-te că până la sfârșitul vieții ai păstrat râvna ta jertfelnică. Bucură-te că în timp ce alții îl defăimau pe țarul mucenic Nicolae al II-lea, tu îl cinesteai. Bucură-te că acum te bucuri cu el în împărăția lui Dumnezeu. Bucură-te că împreună cu soborul noilor mucenici vă rugați pentru pacea a toată lumea. Bucură-te, icoana mărturisitorilor din vechime. Bucură-te, Sfinte Ione, noule făcător de minuni. Prilej de mare desfătare duhovnicească a fost pentru creștinii aflarea Sfintelor tale moaște, care prin puterea dumnezeiască au rămas neputrezite. Și pentru aceasta i-au cântat celui care te-a covârșit cu binecuvântările sale. Aleluia! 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 De multe ori le-ai cerut creștinilor să se roage pentru cei apostați și tu însuți te-ai rugat cu frângere de inimă pentru mântuirea celor care au părăsit viața cea de grab trecătoare. Iar pentru rugăciunile tale nu puține suflete au aflat milă de la dreptul judecător, iar acum îți cântă împreună cu noi. Bucură-te, rugător fierbinte, pentru odihna celor răposați. Bucură-te că ai prorocit vremea trecerii tale la Domnul. Bucură-te că ai avut o moarte liniștită, când însoțeai în pelerinaj icoana din curs a Maicii Domnului. Bucură-te că ai fost însoțită de Preasfânta Fecioară la tronul dreptului judecător. Bucură-te că îndată după adormirea ta Vlădica Sava te-a numit făcător de minuni. Bucură-te că El a mărturisit poporului că se roagă ție ca unui sfânt. Bucură-te că înainte de înmormântarea ta creștinii au fost chemați să se închine la sfintele tale moaște. Bucură-te că trupul tău nu s-a supus stricăciunii.
Bucură-te că prin neputrezirea trupului tău e rușinat pe potrivnicii dreptei credințe. Bucură-te, arhiereu, acoperit de harul arhiereului ceresc. Bucură-te că nenumărate tămăduiri au loc în fața raclei sfintelor tale moaște. Bucură-te că săvârșești minunii nu numai în San Francisco, ci și în toate părțile lumii. Bucură-te, Sfinte Ione, noule făcător de minuni. Nu știm să mergem pe scara virtuților, nu avem nici puterea și nici priceperea de a ne lupta cu vrăjmașii cei nevăzuți, care caută să ne nimicească, dar cădem la ajutorul Tău, Sfinte Ioane, slăvitule ierarh, și Te rugăm să ne înveți să-i cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia. Următor, Sfântului Ioan Botezătorul te-a arătat, învățându-i pe creștinii pocăința, învățându-i să se lupte cu patimile care îi aruncă în focul iadului. Să ne ajuți și pe noi, Sfinte, să ducem această luptă mântuitoare, ca să-ți cântăm cântare de mulțumire. Bucură-te că prin tine zorile nădejdii iau locul deznădăjdii. Bucură-te că îi deșteptezi pe păcătoși spre pocăință. Bucură-te că ori de câte ori suntem răniți de săgețile păcatului, Tu ne îngrijești. Bucură-te, alăută, care ne chem la scaunul de spovedanie. Bucură-te, Cel ce te rogi ca duhovnice să le dea creștinilor leacurile potrivite. Bucură-te că nu te scârbești de creștinii biruiți de păcat. Bucură-te, blând doctor, care cu grijă tămăduiești bolile sufletelor noastre. Bucură-te, înger, care ne chemi pe calea virtuții. Bucură-te că ne ajuți să ne ridicăm din orice cădere. Bucură-te că rupi lanțurile păcatului. Bucură-te, Cel ce te rogi pentru îndreptarea celor căzuți. Bucură-te, ucenic al celui care a venit în lume nu pentru cei drepți, ci pentru cei păcătoși. Bucură-te, Sfinte Ione, noule făcător de minuni. Cine oare va mai spune că biserica e lipsită de sfinți? Cum oare nu vor înceta cărturarii necredincioși să-i defăimeze pe slujitorii Sfântului Altar, când vor afla despre viețuirea Ta? Să se frângă condeile cele mincinoase, să tacă gurile cele netrăbnice și să nu-i mai ponegrească pe cei care îi cântă lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia!
Aleluia, Aleluia. Te bucuri acum în împărăția cea cerească, unde ai primit plata ostenelilor tale, iubitorule de nevoințe, iar noi, luând aminte la faptele tale bineplăcute lui Dumnezeu, ne sârguim a-ți aduce laude ca acestea. Bucură-te văzând roadele tale cele bogate, bucură-te că ne povățuiești să trăim în rânduială. Bucură-te, potrivnic al neorânduielii. Bucură-te că te-ai rugat ca ucenicii tăi să rămână statornici în credință. Bucură-te, ajutător al celor care fac canonul primit de la duhovnic. Bucură-te, cel ce ne ajuți să dobândim cărțile de folos. Tra 400 metri, svolta a sinistra e prendi SP50, indicazioni per Torre Alfina, Castel Viscardo. Să sporim în rugăciune. Bucură-te văzându-i pe creștinii la slujbele bisericii. Svolta a sinistra e prendi SP50, indicazioni per Torre Alfina, Castel Viscardo. Bucură-te, cel ce ne-a îndemnat să îi cinstim pe Sfinții Ortodoxi din Apus. Bucură-te că ai semănat și în sufletele noastre o picătură din evlavia ta. Bucură-te împreună cu soborul tuturor sfinților. Bucură-te, Sfinte Ione, noule făcător de minuni. O Sfinte Arhiepiscop Ioan, nou apostol al Americii și dascăl al Sfințeniei în vremurile din urmă, primind puțina noastră rugăciune, învrednicește-ne pe noi veșnice împărății, ca să-i cântăm lui Dumnezeu împreună cu tine și cu toți îngerii și sfinții cântarea Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Sfinte Arhiepiscop Ioan, nou apostol al Americii și dascăl al Sfințeniei în vremurile din urmă, primind puțina noastră rugăciune, învrednicește-ne pe noi veșnicei împărății, ca să-i cântăm lui Dumnezeu împreună cu tine și cu toți îngerii și sfinții cântarea Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Sfinte Arhiepiscop Ioan, nou apostol al Americii și dascăl al Sfințeniei în vremurile din urmă, primind puțina noastră rugăciune, învrednicește-ne pe noi veșnice împărății, ca să-i cântăm lui Dumnezeu împreună cu tine și cu toți îngerii și sfinții cântarea Aleluia. Aleluia, aleluia,
După adormirea ta, de multe ori te-ai arătat celor neputincioși, Sfinte al lui Dumnezeu, pentru a le da ajutor. Și tu însuți ne-ai cerut în chip minunat, spuneți lumii că deși am murit, sunt viu. Mărturisim minunile tale, mărturisim și credința noastră că părăsind această viață stricăcioasă, ai trecut la viața cea cerească și pentru aceasta îți cântăm. Bucură-te, podoabă a bisericii, bucură-te, păzitorule al curăției, bucură-te, veselia cea fericită a monahilor, bucură-te, dreptarul vrednicilor arhierești, bucură-te, cel ce veghezi asupra familiilor creștine, bucură-te, dascăl al copiilor binecredincioși, bucură-te, dascăl al părinților care vor să-și crească fiii pe căile Domnului. Bucură-te, fierbinte rugător pentru neamul creștinesc. Bucură-te, rudenia Sfântului Mitropolit Ion din Tobolsk. Bucură-te, locuitor al Ierusalimului celui de sus. Bucură-te, cel ce nu ne uiți pe noi rudenia ta cea de jos. Bucură-te, al bisericii a toată lumea luminător. Bucură-te, Sfinte Ione, noule făcător de Pline sunt de bucurie inimile credincioșilor care te cinstesc, Sfinte Ioane, aflând despre mulțimea minunilor tale, biruind